Și vă știți ce vă spun eu? Salutare la toți! Eu sunt Vector și azi o să ne jucăm la Real Racing 3. Real Racing 3. Acest videoclip nu e sponsorizat. Nu că nici nu e monetizat. Dar family friendly. Important e family friendly. Așteptați un pic să dăm un mesaj. Ok. Deci, vreau să vă spun că aș putea să fac și videoclipuri pe calculator cu webcam, da? Voi nu vă așteptați că am dita mai... O să aibă lag ca în acest videoclip. Ok. Da, enter. Deci, asta e Formula 1 F1 Academy Car. Adică mașină de academie. Hai să mergem. Acesta nu e cu spilt, dar trebuie să luăm telefonul. Când volăm. Mai avem și ceva. Dar dacă atingem, e inutil, pentru că ne pune frână. Vedeți? Ok. Nu! Sunt ultimul. Ok, trecem prin azi, parcă. Hai că spălăm noi. Ok, audeți cum arde cauciucul. Pirelli. Așa. Nu! M-a trecut ăla. Bun. Vedeți? Apare dacă apăs. Și noi la cât suntem? Nu! Kim! O să te bat, Kim. Ok, mai bine până în perioadă. Aoleu. Ok, trebuie să bătem pe Kim. Dați un like, trebuie să bătem pe Kim. Care are? Mai mult decât cine știe cât. Să vă arătăm un pic de frână, că dacă nu se arde bine cauciucul. Ok, vedeți? Pe dreptul. Ok. Hei, Kim! Oh, nu. Am pierdut al 7-lea. Trebuia să fiu măcar al 3-lea. Sau ceva mai jos. Deci, da. Balans, da. Colectează. Balans se folosi pentru a îmbunătăți mașina. Și vedeți? Corp. Acum eu vreau să upgradez ăsta care costă. Și ce facem? Ăsta sau ăsta? Ăsta. Nu, mai bine ăsta, că oricum iau aceeași cifră. Ok, nu, acum e bun atâta. Frâne. Corp. Nu aștept. Motor. Nu. Turbo. Deci ăsta. Și folosim ăsta. Ok, acum am folosit deja prea mult.
Cât? De 25 minute de video. Important e să ne jucăm. O să știți că o să fac și vloguri. Dar o să fac un al doilea canal pentru aceea. Ias Marina Circuit. Circuitul Ias Marina. Că dinainte. Da, Irlanda. Cum să o numim, voi știți. Deci, da, vreau să vă spun. Deci, pe calcul, o să facem pe calculator. Și stați un pic acum, poate e. Așa. Ok, vedeți? Acum am luat un mod. Nu! Avem un spatelul de Mexico! No! No! Brasilia! No! Mexico! No! Yes! No! No! Sunt penultimul. Sunt iar ultimul. Ok, aștept să jucăm. Facem un videoclip. Să știi că cu videoclipuri... Ce? Aștept.